Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Vă mulțumesc tare mult pentru toate mesajele. Sunt atât de prinsă încât realmente de foarte multe ori nu apuc să răspund fiecăruia dintre voi în parte. Îmi pare tare rău, să știți că le citesc. Intenția mea este să răspund, însă mă iau cu treburi. Sunt implicată în atâtea lucruri, am o viață atât de activă încât realmente nu fac față. Sper că sunteți toți bine sănătoși și că dacă ați accesat clipul acum, este aici pentru voi, fie chiar și un cuvânt care vă poate ajuta să vă schimbați starea, vibrația într-una mai înaltă, mai bună, să vă schimbați viața sau să luați o hotărâre în vreo direcție sau alta pe care o doriți. Tot ce avem este momentul prezent și pentru el trebuie să fim recunoscători că suntem aici, avem toți un sens și o direcție, trebuie doar să ne reamintim. Unii își amintesc mai devreme, alții se nasc deja știind, iar alții când vine vremea potrivită. Harul divin este în noi toți, dacă învățăm să citim energia și să lucrăm cu ea. Dacă nu rezonați cu mesajele de aici, mergeți unde sufletul vă cheamă și vă îndeamnă, nu mai irosiți timp în a lăsa un comentariu. N-are sens, pierdeți vremea. La nivel de relații, la nivel de plan material, la nivel de plan emoțional, spiritual. Să vedem ce punct de pornire avem astăzi, acum, și cum putem face să depășim provocarea dacă o avem acolo. Mesajele de la oracol, pe baza cărora vom construi ce se întâmplă în mentalul colectiv sau în funcție de care descărcăm informația, mai corect spus. Cristalul, realizare. 9. Sunteți la un sfârșit de ciclu. Indiferent de ce aveți în viața voastră acum, sunteți învingători. Sunteți învingători. Viața voastră, exact cum este ea acum, este un câștig. Ați câștigat. Fie că vă dați seama, fie că nu. Când veți înțelege acest lucru, veți avea clar viziune, clar vedere. Veți vedea clar că de fapt ați câștigat. Tot ce se întâmplă cu un sens. Avem un obstacol, lăsați-l să fie. Obstacolul acela este o binecuvântare. Au ieșit două. Cochilia și abundența, plenitudinea, numărul 7, iată o pereche foarte spirituală, în alta preoteasă și în altul preot. Abundența vine din interior când vedem acest lucru clar, că de fapt suntem câștigători, la un sfârșit de ciclu, eremitul care își caută steaua, sunteți exact unde trebuie. De aici înainte aveți succes. De ce? Pentru că sunteți unde trebuie și pentru că puteți face un pas înainte către ce vă doriți. Și luna, emoțiile, înalta preoteasă și împărăteasa. Din interiorul vostru se nasc emoții noi sau emoțiile pe care le aveți voi acum trebuie integrate, trebuie văzute ca o reușită. Viața trebuie privită ca pe un dar. Claritate la nivel emoțional care va duce împlinire. Aveți nelimitat potențial să faceți schimbările pe care le doriți. Infinitul este aici. 43. Împăratul și împărăteasa, o pereche. O uniune. Poate ajungeți la un acord între rațiune și emoție. Totul are legătură cu voi înșivă și modalitatea în care vă raportați voi la evenimentele din viața voastră. Unde este acest potențial nelimitat, direcționat către abundență? Este un moment prin care puteți să creați foarte multe lucruri bune în viața voastră. Luna iulie, iată, se anunță cu potențial, avem ca arhetipuri racul și semnul din opoziție Capricornul, leul și semnul din opoziție Vărsătorul. Casa, trecutul, ieri trecutul, iubirea, poate reveni cineva din trecut în luna iulie.
Venus retrogradează în Leu, iată, ceea ce înseamnă că cineva din trecut poate reveni pentru a trage o concluzie sănătoasă, pentru a vă oferi vouă la nivel emoțional claritate. Și ianuarie, evident, din nou Vărsătorul și Leul și Capricornul și Racul. Vedeți cum fix la un interval de 6 luni, o lunație, o alegere pe care ați făcut-o anterior, acum ajunge la soluție, la claritate, la apogeu. Ajungeți la o concluzie foarte, foarte importantă care vă oferă stare de bine. La nivel de relații, avem 9 de cupe, 8 de cupe, pajul de monede și nebunul. Vă detașați de unii dintre voi de un trio amoros pentru că aflați acum că ați fost implicați într-un trio amoros sau ați aflat recent. Alții dintre voi vă detașați de o iubire care v-a tras în jos în trecut. Alții dintre voi vă detașați de așteptarea unui om care nu pare că ajunge la claritate emoțională în ceea ce vă privește. Alții dintre voi lăsați în urmă durerea și aveți în față iubirea, reconectarea cu un suflet pereche. Dorința voastră se poate împlini acum, integrați în voi starea de bine ca să puteți atrage bine. O oportunitate se naște. Cineva este pe punctul de a reapărea sau de a apărea în viața voastră. Nebunul, un început. Pe de altă parte, mai poate însemna că unii dintre voi ați fost naivi o foarte lungă perioadă de timp, sperând la niște lucruri care au rămas doar la nivel de intenție și acum luați o hotărâre să plecați. Pentru cei care sunteți căsătoriți, vremuri bune se arată. Vă detașați de tristețe și cumva ajungeți la un acord comun cu partenerul vostru de viață că puteți fi bine, că aveți o viață frumoasă. Pentru cei care sunteți în separare, există aici o intenție, un nod cuantic care se poate întrepătrunde cu linia voastră temporală sau de destin pe care vă aflați. Dorința voastră se poate materializa, dar atunci când voi vă detașați de durere și îmbrățișați bucuria. Pentru cei care sunteți persoane singure, vă îndreptați către cineva stabil, către ceva concret, către o relație, așa cum vă doriți voi. Ce înseamnă 8 de cupe aici? Ce lăsați toți în spate? Cei singuri. Regina de bâte. Lipsa de încredere. Lipsa de încredere și de judecată. De fapt, aici este mândrie și prejudecată. Vă detașați de o poveste care s-a învârtit în cerc la infinit și vă recăpătați încrederea în voi înșivă, căpătați claritate la nivel emoțional și curaj să mergeți mai departe pentru că aveți potențial infinit să fiți bine. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă sau căsnicie, asul de cupe. Vă vindecați, vă iertați, vă armonizați cu partenerul vostru. Vă dați seama că totuși vă leagă o infinitate de lucruri și de amintiri și de realizări împreună și că sunteți bogați împreună, că aveți un cufăr al vostru plin de emoții, de amintiri, de realizări, care totuși contează. Pentru cei care sunteți separați, a căzut singură din pachet cartea 8 de monede. Luați o hotărâre să lucrați la ceva. Luați o hotărâre să vă înfruntați fricile. Cei care sunteți separați, cumva vă temeți și tocmai de aceea acționați prudent, într-o măsură sau alta, în legătură cu persoana la care vă gândiți voi acum. Optul acesta de monede spune: depun un efort singur într-o direcție și mă duc către pajul de monede, care spune că am o idee
ce aș putea să fac, dar înainte de asta am de rezolvat ceva. 4 de monede. Vă îndepărtați, dragii mei, de o energie fixă, vă îndepărtați de un mod de a fi. Vă dați seama de niște lucruri care nu au funcționat în relația voastră și ce a dus la separarea voastră, pentru că puteți să o luați de la început, pentru că nu este totul pierdut. Dar modalitatea prin care faceți acest lucru are legătură cu trecutul. Vedeți în trecut ce nu a funcționat pentru a nu mai repeta. 10 de spade. Încheiați un capitol important și eliminați niște frici. 10 de spade înseamnă și luminare. Merge către asul de spade. De ce? Pentru că 1 plus 0 face 1. 1 nu-l citește pe 0 în programare. Deci rămâneți cu asul de spade, cu o concluzie, cu o oportunitate de a discuta clar, în oglindă sau față în față, despre trecutul vostru. Pentru alții dintre voi, cineva de care sunteți voi despărțit aici, vă prețuiește, nu v-a dat drumul. Cineva nu v-a dat drumul. Patru de cupe, nemulțumirea. Ieșiți din această stare de nemulțumire. Avem 4 și 8. Casa, trecutul și intimitatea. Lipsa, subiectele tabu. Discutăm, scoatem la suprafață lucruri care nu au funcționat. Între voi și partenerul vostru aici, la nivel de comunicare și la nivel de intimitate, lucrurile nu au stat foarte bine. Și atunci vă orientați către zona aceasta de intimitate, dar prin voi înșivă, prin modalitatea voastră de a rezolva cumva lucrurile, de a vedea cumva lucrurile. Voi sunteți aici agentul schimbării și catalistul schimbării. În funcție de voi se va reflecta și persoana la care vă gândiți voi acum. Sunt oameni care intră în viața noastră ca lecții, sunt oameni care intră în viața noastră ca să rămână și sunt oameni care intră în viața noastră pentru a ne ajuta pe noi în a ne extinde, în a explora viața, în a ajunge să ne înălțăm vibrațional. Ce spune aici 8 de monede? Regele de spade. Regele de spade este un personaj foarte inteligent, care a fost foarte tare rănit și acum nu comunică posibil cu voi, dar în egală măsură ține minte emoția pe care a avut-o lângă voi, dar ține minte și faptul că v-ați învârtit în cerc. Deși știe că voi sunteți un potențial foarte bun în viața lor, totuși alege această persoană să se protejeze în acest moment sau este pur și simplu arogantă sau are o frică foarte mare și s-a retras în propria sa carapace, în propria sa lume, fără să dorească să discute cu voi ce se petrece cu sine în acele momente. Persoana aceasta în acest moment este foarte gânditoare și analitică, cugetă, se gândește să transforme, să schimbe ceva sau se transformă pe sine. Trebuie să ajungă la o acceptare, fie aceea că a avut un comportament neadecvat față de voi, fie că totuși voi sunteți o parte semnificativă din viața lor și nu au trecut peste iubirea voastră, fie că trebuie să depășească provocările pe care le au ei cu ei înșiși. Să vedem mai departe. Avem foarte multă energie de aer aici și de apă. Puterea. Persoana la care vă gândiți voi va găsi puterea să treacă peste un obstacol important. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi alege să rămână conectată la voi și la iubirea voastră, doar că nu comunică. Are răni aici sau este pur și simplu imatură, este plictisită, își caută sensul în viață, își caută direcția. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi, vă vede foarte puternici, magnetici.
sau nu îi convenea că voi erați mai puternici, sau nu îi convenea că voi îi trăgeați în sfera familiei și persoana aceasta este obișnuită să circule, sau a ținut foarte mult la gradul său de libertate, pe care simțea că într-o oarecare măsură l-ați limitat, l-ați redus. Ce spune regele de spade aici? Luna, neclaritate. Persoana la care vă gândiți voi acum, deși are sentimente pentru voi, refuză să vă spună. Este într-o stare și dorință de tăcere, ușor arogantă și răzbunătoare pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi, pentru că are o provocare la nivel financiar. Se repetă 8 de monede. Persoana la care vă gândiți voi alege solitudinea în acest moment sau nu știe dacă mai dorește reluarea conexiunii dintre voi doi. Nu vrea să comunice. Este în tăcere, alege tăcerea și nu vrea să găsească o soluție. Aveți de-a face în acest moment cu cineva care este rănit. Fiecare dintre noi deține o parte a adevărului. Pentru cei care sunteți separați, persoana la care vă gândiți voi are o rană, repare o rană sau așa știe în acest moment și poate să fie. 4 de cupe spune: sunt rănit și aleg să tac. Mă încăpățânez să nu răspund la provocări. Nu vreau o soluție, nu vreau să comunic, pentru că nu înțeleg și nu mi este clar de ce trebuie să mă supun unor reguli care pe mine mă limitează. Și atunci adopt energia regelui de spade. Știu eu mai bine ce am de făcut. Pentru alții dintre voi care sunteți separați, ce spune regele de spade aici? 4 de spade care apare întors și spune: comunic. Învăț să comunic. Am luat o hotărâre să revin, să dau de veste, să comunic. Ies din hibernare. Ies din hibernare, să acționez. Dar luați aminte că tot ca un rege de spade va veni, ușor deconectat emoțional, dar o face pentru protecția proprie. 6 de bâte. Pentru toți cei care vă uitați la clip astăzi în relații, ceea ce traversați este un succes, este o realizare, o înălțare, este abundența voastră, este ce vi se potrivește în acest moment pentru ca voi să vă atingeți potențialul nelimitat. Fie să iertați, fie să evoluați, fie să mergeți mai departe către cine vă este potrivit vouă. Pentru cei separați, ce șanse sunt ca persoana la care vă gândiți voi să revină? Regele de bâte, când persoana aceasta renunță la orgoliu. La orgoliu și când se va simți puternică și pregătită. Cea mai bună carte care exprimă energia acum pentru cei căsătoriți sau într-o relație stabilă. Secretele tale sunt în siguranță. Secrete poate nu ad literam, ci iubirea voastră este în siguranță. Bunăstarea voastră este în siguranță. Ce știți voi și doar voi este în siguranță. Pentru ca voastră relație să fie bine și stabilă, ar trebui să fiți atenți la cercul vostru de prieteni apropiați sau la familie sau la ce împărtășiți cu ceilalți, pentru că de acolo pot apărea interferențe energetice care să vă dezechilibreze. Pentru cei care sunteți singuri, avem o călătorie nouă, îți va aduce recompense, te vei simți bine. Intrați pe un drum care vă va face bine și vă duce către asul de cupe și vindecare și iubire. Pentru cei care sunteți separați, o barieră te ține în loc
de la reușita ta. Ai această poartă între tine și reușita ta. Cheia este în comunicare, cheia este în înțelegere, cheia este în a înțelege ce se petrece cu tine și cu persoana la care te gândești. Și acest blocaj acum se poate alchimiza și transforma. Încă o carte pentru cei separați. Păianjenul. Să fii meticulos și răbdător. Poate între voi lucrurile s-au derulat foarte repede, foarte puternic sau erați foarte vulcanici. Sau una, două, trânteați cuvinte aiurea sau erați iuți de furie, iuți la mânie. Depinde cu ce rezonați. Acest mesaj aici spune: ai răbdare și înțelege ce ai de făcut, pentru că și tu și partenerul tău aveți de lucrat, amândoi sunteți la etapa de 8 de monede, care spune: sunt bine cu mine, lucrați la nesiguranța voastră emoțională, lucrați la voi înși vă, la propriile voastre idei și apoi ușa aceasta se va deschide. Nu sunt aliniate încă planetele, să le spunem. Cel mai bun mesaj pentru relații aici: elevare. Atunci când deciziile tale sunt conștiente, îți crești vibrația la nivel de iubire și la nivel de relații. Și am primit o notificare din senin. Elevare. Toate relațiile ne învață, de fapt, cum să ajungem la împlinirea noastră, la cea mai bună varianta noastră din fiecare moment prezent. În planul material avem 6 de monede, regele de spade din nou, temperanța și roata destinului. Apare o schimbare care vă echilibrează și vă ajută să promovați sau să faceți un pas înainte către o stare de echilibru și de abundență. Unii dintre voi veți avea parte nesperat de ceva neașteptat care vă schimbă direcția, vă schimbă starea. Pentru alții dintre voi primiți o promovare, puteți urca o treaptă ierarhic și social. Alții dintre voi vă reveniți sau luați un examen, aveți o reușită de tip diplomă sau semnați niște acte care vă sigilează o afacere, un proiect, o ofertă financiară de serviciu. Alții dintre voi primiți legal un drept al vostru. Alții dintre voi primiți înapoi niște bani pe care nu credeți că îi mai puteți accesa. Pentru alții dintre voi a venit vremea să reușiți. Faceți niște studii pe care le absolviți acum și puteți căpăta o nouă direcție în viață. Ce aduce roata destinului aici? Mi-a apărut întors, nu le citesc întoarse, dar pentru că 5 de bâte spune concurență, în acest context profesional, iată că scăpați de concurență, postul este al vostru sau drumul este liber pentru ca voi să manifestați stabilitatea voastră financiară. Pe de altă parte, reușiți să ieșiți din niște blocaje, dărâmați niște structuri, începeți ceva nou, aduceți noutate în această direcție printr-o formă neconvențională, ajungeți la succes. Și 8 de bâte, o călătorie, o distanță, vă relocați sau semnați actele pentru o viză, pentru rezidență sau semnați niște acte, vă vine o înștiințare care are un câștig de cauză pentru voi sau pur și simplu primiți un telefon cu o nouă ofertă de serviciu sau vi se aprobă ceva de către o instituție. La nivel emoțional avem luna și emoțiile, 2 de monede, 2 de spade și 2 de bâte. Cum a venit mesajul acesta? La nivel emoțional, foarte multă neclaritate și tocmai pentru că există această neclaritate aici, este nevoie să vă elevați vibrația și să aveți răbdare. Pentru că, da, puteți fi în fața acestei porți închise, dar este un sens în toate. În primul rând, răbdarea. Este o virtute pe care trebuie să o integrați în voi. Și apoi claritatea mentală.
Pentru unii dintre voi vă protejați sufletul și tocmai de aceea vă regăsiți mereu în a nu ști ce decizie să luați. Alții dintre voi sunteți mai aproape de a face ceva. Sunteți aproape să luați o hotărâre, dar nu știți dacă hotărârea este cea bună. Luna reprezintă psihicul nostru și subconștientul nostru. Este important să învățați din trecut și să cântăriți foarte bine pro și contra. Pentru alții dintre voi văd că aveți la nivel medical posibil niște simptome sau aveți o stare proastă interioară pur și simplu. Puteți să treceți peste această stare interioară dacă vă înțelegeți sursa emoțiilor sau de unde vine ea, pentru că are legătură și cu neputința și cu un nivel de regim alimentar nesănătos, dar și cu gândurile voastre, cu stresul. Dacă nu puteți înainta în viață către ceea ce vă doriți sau vă simțiți rău în acest moment, este pentru că sunteți foarte stresați. Ce aveți de făcut ca să reglați nivelul de cortizol și adrenalină? Mergeți desculți pe jos. Nu știu dacă ați observat prin filme sau prin cărți, dacă ați citit, toți magicienii, vrăjitoarele, cum vreți să le spuneți, oamenii spirituali, când erau desenați sau descriși sau întruchipați în filme de cineva, erau desculți. Era un acord cu fluxul organic al vieții și cu natura. Această stare de insomnie aici exprimă niște griji, dar care sunt doar în mintea voastră. Oricât de mult ați analiza, de aici ieșiți prin răbdare și pas cu pas. 5 de monede, teama de singurătate, teama de abandon sau frica de eșec. 6 de spade spune pas cu pas pentru că vei găsi o soluție. Este doar un moment. Dacă nu reușești să schimbi percepția, rămâi blocat în această vibrație. 6 de spade înseamnă vindecare. Pornesc către drumul meu. Merg pe o altă linie. Fie primesc ajutor, fie o fac singur. Pentru că știu că în mine este un potențial nelimitat. Corpul nostru este înzestrat să se regenereze singur, să se repare singur, să se vindece singur. Ce îl împiedică? Comenzile creierului, modalitatea în care gândim. Pajul de bâte, acțiunea. Dorința voastră de a reuși se materializează și ieșiți din această stare. Este doar chestiune de voință. Dacă doriți să renunțați la un viciu, chestiune de voință. Motivația. Care este motivația emoțională din spate? Pentru că așa reușiți. Cea mai bună carte aici la nivel emoțional, care vă poate ajuta, sau ce se întâmplă de fapt aici în subconștient, ce vă macină. Sentimentele adevărate sunt mascate. Să vedeți în primul rând voi, pe partea voastră, ce este în voi și de ce vă temeți de fapt. Iar dacă sunteți îngrijorați pentru altcineva sau din cauza altcuiva, să confruntați un pic realitatea și să vă asigurați că nu este doar în mintea voastră ceea ce se petrece cu adevărat aici. Mai iau o carte. Regina, iubire și prosperitate. Vă este teamă că pe cineva nu vă iubește și dacă vă este teamă veți materializa, nu se va schimba nimic acolo, iar pentru alții dintre voi teama voastră nu este justificată. Talismanele. A căzut leul și puterea din voi vă face bine. O conștientizare. Da, s-ar putea să aveți parte de un mic șoc, dar șocul în organism face bine. Cum șocăm corpul să se regenereze la nivel celular, dar și la nivel neurologic? Prin
dușuri care sunt calde și la sfârșit un jet de apă rece, prin post intermitent, prin mai multe lucruri. Un șoc care v-a trezit la realitate, vă scoate din această inimă închisă. Vă arată că de fapt voi aveți puterea să decideți ce vreți să faceți mai departe și că sunteți mai puternici decât credeți. La nivel de organism aveți toxine și furie. Furia se depune pe ficat. Trebuie să eliminați toxinele la nivel de corp fizic. Colonul. Curățați colonul și faceți o cură de detoxifiere cu fructe și legume. Iată, aveți aciditatea ridicată în corp. Încercați să mâncați legume. Sunt primul aliat pentru că legumele alcalinizează corpul. Fructele mai puțin pentru că au glucoză. Vărsătorul, care este și pe masă, puteți să vă găsiți o comunitate de oameni prieteni buni sau libertatea voastră, să înțelegeți că sunteți liberi să alegeți drumul pe care vreți să mergeți. Miracolul, înțelepciunea duce la miracole. Iată, o amprentă foarte mult pusă pe sănătate, o rutină de viață foarte sănătoasă, sau aveți de-a face cu casa 6, cu o fecioară cu semne de pământ, un singur drum, dar două opțiuni de a merge pe el. Poate unii dintre voi aveți legătură cu copii, dacă aveți bebeluși și începeți diversificarea și sunteți stresați, sau alții dintre voi sunteți stresați din pricina copiilor. Sunteți în această postură pentru că anterior ați sacrificat ceva și când ieșiți din această sferă de sacrificiu și vă ancorați foarte bine în realitate și în planul fizic, reușiți să câștigați ce vă doriți voi. Iubirea, unii dintre voi sunteți într-o relație care se macină pentru că nu există acolo elevare și înțelepciune și trebuie să vedeți baza, să vă întoarceți la bază, la schelet, pe ce ați construit până acum. Speranță în iubire este, dar acest lucru ne face vulnerabili. Când ne vindecăm, trebuie să și acceptăm și nu prea ne place. Se arată vremuri mai bune, energia feminină ne ajută în iubire, să nu ne dăm bătuți sau poate aveți de reparat vreo relație cu vreo energie feminină din viața voastră. Aici avem Taurul, banii, bani pentru copii sau valoarea voastră din copilărie a pornit, stima de sine joasă, de acolo s-a declanșat și atunci nu vă vedeți la adevărata voastră valoare și acceptați tot soiul de compromisuri în viață. Cavalerul se dezgheață sau primiți în sfârșit mesaje de iubire. Aici aveți reușite, ceva ce merge armonios pentru voi și protecție. Încrederea voastră în voi înși vă întoarce, iată, roata destinului, vă schimbă drumul, dar trebuie să fiți atenți la semnele pe care le primiți. Văd pe cineva aici care are de-a face cu hipotiroidism. Hipotiroidismul, ca și bolile autoimune, au cauze emoționale și vin, după cum este mesajul aici, din cauză emoțională, dar și din mental. Împrieteniți-vă cu corpul vostru, este un dezechilibru hormonal aici. Avem inițiala N. Alții dintre voi veți face o călătorie la mare, lângă mare. Poate în luna august vă face bine sau primiți o invitație neașteptată. Alții dintre voi reușiți ceva ideal, atingeți un ideal. Iată, casa 8-a, după cum vă spuneam, banii celuilalt, intimitatea, sexualitatea, abuzuri psihologice, manipulare emoțională, taxe și impozite, poate aveți provocări aici. Alții dintre voi plecați într-o călătorie, dar peste hotare. Primiți vești de la cineva care călătorește peste hotare, care vă bucură foarte mult.
Alții dintre voi aveți de făcut o călătorie cu avionul către copii. Vă vizitați copii sau vă reîntoarceți acasă la rădăcinile voastre după o foarte lungă perioadă de timp. Unii dintre voi permanent. O cheie, aveți opțiuni aici și puterea să alegeți pentru că sunteți susținuți de univers. Aveți 2 talismane care spun destinul ți-l faci cu mâna ta. Cam atât pentru astăzi, dragii mei. Sper să fiți bine, sănătoși. Vă mulțumesc din nou încă o dată, să aveți parte de iubire și de tot ceea ce vă doriți voi. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!